Eu nici n-am prinsesem filmarea. A, gata. Salutare, toată lumea, o să mai să facem un nou episod din Samp. Așa. Marius, de câte minute zici să facem? 10, vezi că scrie acolo cu cont deschis. Da, știu. Vă facem un nou episod, deci nu mai sări așa că cadem din nou și nu vreau, nu am chef. Că virgulă cade. Păi ce faci, mă? Mă arunc din... Ai la planes. Ține și gașul. Fug de tine, dar nu pot. Mai căcat din nou. Am pui mei, mai lasă-mă și pe mine în pace. Urcă. Așa, apa. Pe bune? Urcă-mă sus, hai. Haide, bă. What the fuck, Papa, Marius. Hai, bă, pe bune, hai să facem ceva. Ce să facem? Hai, vin aici. Vin aici și daci. Stai un pic că mă arunc din avion. Cu parașută. Tot a murit. În puii mei. Vin la plan și daci. Vin acum la planes. Ia țer. N-am bani. Doamne. Trec, e să să mă uit. Hai că am bani. Să-mi iau și armură. Gata, hai. Unde ești? Da, unde ești? Bă, vin aici. Așteaptă-mă, mă. Hai. Știu și eu, nu sunt prost. Zici. Unde-i? Ia bere? Ia uite. Merge? Stai un pic. Merge? Pe mai întâi urcă-te sus. Merge? Nu merge. Bă, dar parcă zici că merge. Da, mergea înainte. Unde ne duci, Marius? Poate vrei să mă arunc din avion. Ne ducem în sârful. Chiar ne portăm. Da? Scrie, hai. I believe I can La unde ai zis? live. LV? Da. Mie nu mi-apare niciun LV. Bă! Ce? Ce vorbești? Unde te-am trimis în pui? M-ai spărat? Ia uite, eu aveam parașută pregătită, Marius. Ce? Și Ne mă mai cad. Ia uitați-l. nu mai dau. Ce? Nu mai dau cu mine. De ce? Da. Mamă. Dar dracu vine pe cer. Mai Ia-ți la mine, care-i NS? Bă, Gene și Mariane. Mersi. Ar trebui să-i loc 1. 3. Stai un pic că să-mi repar mașina. Unde ești în pui mei? Nu știi tu ce infern o să am eu. Hai. Iuuu! Am la foc! Ioi, ce bun sunt! Ioi! Nu cazi! Nu cazi! Hai, bă! Am căzut! Ia ne luăm și noi arată. Nu știu să facem aici și să ne distrăm. Nu? Nu? Da. Da.
Ia-te mă jos de... Bă, ești prost? Eu mă duc să-mi iau un job. Și cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să dați un like și... Mama, mă așteaptă puțin, măcar 10 minute să faci, zic eu cum faci. Pe-a trecut deja 5 minute. Mamă, și ce cum. Unde ești? La Planes? Eu uite, fac pe aici, asta scalbele, dar dacă n-ai vrut să vii cu mine, Zi unde ești, că eu sunt la Planes. nu mă ai nicio plane. Scrie le să fac. Bă, se aude toată prea și că Unde ești? așteaptă că vin și eu. Tu ești ăla care zici, ok, nu trage în mine, boss. Fură o mașină de aici. Nu le văd, ce bun. Scrie plățile și le văd. Unde ești? Așteaptă acolo. Am găsit un tank. Bă! Ce, mă? Hai, urcă în tank cu mine. Nu mă lasă să mă urc, ce jegos. Și nu mai mă împușca. Iuhu! Nu mai știu. Da, băi! Ce, mă? Ce troller sunt. Nu mă contrazice. Ia uite-l. Așteaptă-mă, necuratule, bă. Necuratul? Mamă, bă, dar acum că intri în tank, mă, frate. Da? Adică mașină. Cu mașina, am zis dacă intră. Mașină, mă, pui de ei. Mă împușcă unul în pui mea. Ia uite, eu te dau jos din mașină. Nu te-am dat eu jos. Urcă, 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 Marius. Te omor. Și ăla M-a omorât. ce pare bine. Trebuia tu, repede. Hai, acum calcă-mă. Planes. Ui! Ce, mă? Nimeni. Eu sunt la Planes. L-am văzut. Hai că te ghiși și o freză. A, da? Eu ce era să cad... Eu n-am murit. A, bă, da. Cum ai murit? Cine te-a împușcat? Cine te-a omorât? Bă, cred că mai frumos roba. Deci, să fie și 12. Ce? Hai mă, ce de aici? Mă facem un video de 15 minute, dar nu știu dacă mă lasă. Bine, Nu, Marius, de 10 minute, hai. 10 minute. Da, hai mai bine, că... Bine, mă, bine. Dar tu zici așa, mă... Da, el a fost singurul om care a vrut să se joace cu mine pe România spre stat. Nu mai dă o vrei să filmeze cu mine. Ce zici, să sar din elicopter acum? Nu știu, da lume... Oh, what the fuck? Cred că o să fac un video pe serverul Pizon. Ce e ăla? Bă, e un server. Bă, deci, nu te-ai gândit până acum Pizon, adică zona de pișat. Da. Asta cum să cazi halul ăsta? Pe mai văzut? Eu, bă. Cum ai văzut în pui mei? Unde ești? Bă, sincer, ai făcut niște videouri de căcat. Ca prieten spun asta. Unde, la Mur Gamer? La Marian Mari? Da.
Nu, că o să șterg. Da, cred că l-ai mai mișto. Da, e ciudat. Cum să te placă profesorii. Și nu-l interesa așa ceva. Să-ți faci temele, să vezi mereu, să faci numai rele. De ce? Da, asta n-am înțeles. De ce? De ce? Nu mă contrazice, da? Ba da, te contrazic pentru că nu-i corect ce ești. Cam atât a fost pentru azi. Ne revedem data viitoare. Să nu uitați să lăsați un like și un subscriber. La revedere. Ciao. Vă pup. Ciao. Da, băieți? Pa, băieții mei și fetele mele. Pa, băieții mei și fetele mele. Bă, că am închis filmarea. Ia să, am încărcat un video.